Te întrebi dacă modul este potrivit pentru cursul tău? Sau vrei să vezi cum poate să arate un curs în Moodle? În acest video vom explora împreună 3 exemple de cursuri create în Moodle. Acest exemplu include o prezentare, un test de evaluare a cunoștințelor și un certificat care se eliberează la final după ce cursantul a luat punctaj de trecere la test. La intrarea în curs ne întâmpină o imagine animată cu titlul cursului și un mesaj de bun venit. Acest mesaj poate să conțină și informații despre modul de parcurgere a cursului sau aceste informații pot fi incluse într-o pagină separată. Apoi avem forumul cu anunțuri, care este bine să rămână în zona de antet. Tot aici poate fi inclus și un forum de discuții dacă este cazul. În secțiunea materiale de studiu avem o prezentare pe care am afișat-o direct în pagina cursului. O alternativă ar fi să includem prezentarea ca un document în format PDF, pe care cursanții pot să-l citească direct în curs, dar trebuie să dea click pe numele acestuia pentru a-l accesa. Urmează testul de evaluare finală cu întrebări care verifică în ce măsură cursanții au învățat conținutul inclus în prezentare. În acest exemplu sunt incluse doar câteva dintre întrebările care pot fi create în Moodle. La final, cursantul își poate descărca certificatul. De obicei, condiționăm accesarea certificatului de parcurgerea cu succes a testului. În acest curs, mergem pe ideea că avem întâlniri virtuale de training și, pe lângă acestea, includem în curs materiale de studiu și fișe de lucru sau alte fișiere sau linkuri utile cursanților. La final avem un test și un certificat. Chiar la început avem un element vizual și o scurtă introducere a cursului. În acest curs avem o imagine statică. Aceste imagini pot să includă sau nu titlul cursului, depinde de interfața stabilită pentru platformă și de cât de vizibil este titlul cursului. În această interfață, titlul este destul de vizibil, deci imaginea ar putea fi și una decorativă. Elementul central în acest curs este linkul spre clasa virtuală în care se desfășoară sesiunea de training. Am încercat să evidențiez acest link printr-o săgeată în mișcare pentru că mișcarea atrage atenția. Linkul poate să fie unic pentru o întâlnire recurentă sau poate fi schimbat de fiecare dată de către trainer cu un link nou. Poate să fie și o listă cu câte un link diferit pentru fiecare sesiune. Dacă avem o listă, este bine să ascundem linkurile care nu sunt pentru sesiunea curentă, astfel încât să fie ușor pentru cursant să acceseze exact ce trebuie. Pe lângă sesiunile de training, putem să avem una sau mai multe secțiuni din curs în care adăugăm materiale de studiu, fișe de lucru sau alte lucruri utile pentru cursanți. În acest caz, am adăugat un material interactiv mai complex, care include chiar și exerciții pentru a aplica practic ceea ce se învață. La final, avem un test de cunoștințe creat cu un instrument extern platformei Moodle. În Moodle se va înregistra dacă testul a fost parcurs cu succes sau nu. În funcție de rezultatul obținut, cursantul va putea accesa certificatul sau va putea să încerce din nou să parcurgă testul. Acest exemplu ilustrează un curs cu un conținut variat. Avem o prezentare interactivă, un material video, fișier PDF, un test și certificatul. Pe lângă imaginea de la început, avem inclus o imagine în zona de descriere. Se poate la fel de bine ca aici să fie un material video. Imediat după mesajul de bun venit sau descriere, este un forum de discuții. De obicei includ forumul de discuții sau de anunțuri la începutul cursului pentru a fi ușor de găsit de către cursanți.
Prima secțiune din curs este o introducere, creată ca o pagină Moodle cu text și elemente vizuale. Cursul are 2 module. În secțiunea pentru primul modul avem o prezentare interactivă și un fișier PDF. Accesăm prezentarea dând click pe numele acesteia și putem începe să o parcurgem. La fel putem accesa fișierul PDF și îl putem parcurge direct în curs sau îl putem descărca. În secțiunea pentru modulul 2 avem un material video integrat direct în pagina cursului, astfel încât cursantul să poată începe vizionarea acestuia direct aici. La evaluare avem un test de evaluare finală pentru care trebuie obținut o notă de trecere pentru a fi considerat finalizat. Certificatul poate fi accesat doar după ce testul este finalizat cu succes, adică se obține punctajul de trecere. Am pornit de la un curs foarte simplu, cu o prezentare, test și certificat, și am ajuns la cursuri ceva mai complexe, care includ diferite tipuri de materiale. Am văzut că există elemente comune precum descrierea de la început sau mesajul de bun venit, testul și certificatul. De asemenea, pot să existe diferențe destul de mari între cursuri în funcție de materiale pe care le avem la dispoziție și pe care vrem să le includem în curs. Cursurile exemplificate au unul sau 2 module, dar un curs poate să aibă mult mai multe module sau secțiuni cu materiale de studiu. Sau putem să avem teste și exerciții după fiecare modul, pe lângă testul de evaluare finală. Un curs Moodle poate să răspundă unor nevoi foarte diferite de training. Poate să arate ca exemplele prezentate sau poate să fie o combinație acestora.